Dar ce au ăștia, frate? Am avut azi ofertă, cică, pe Angelic, Siastru, VIP și 4 dinți. Eu am dat 3 dinți. Nu vrei pe V, bă? Zic că mai multe are. Mă, bine, mă, ia ce vrei. Băi, și ăștia toți folosesc cabanoși, frate. Noi suntem singurii proști cu cercei ăștia. Ai Ingel, semilul. Da, o fugă în oraș după domnii. Dar normal nu trec cu dreaduri, deci nu aveți voie, frate. Știi? Ăsta nu, mă doare început, nu a fost. Tot despintă. Ai ratat ăla, nu? Noapte. Oricum nu-ți dă delay Angelicu, dar îl pun eu pe... Bă, vezi că nu poți să deschid videoclipurile ce mi le trimiți. De Skype, l-am descărcat, știi? Dar nu mai bine ți-l pun eu pe forum, că mă descurc cu forumul și alt. Adică mă refer să nu te mai complici tu. Mă gândesc că tu nu ți-ai petrecut pe forum tinerețea. Două, trei. Nu te înlimicești aici, frate. Da, dar oricum nu o să-ți dea Angelicu. Deci ai făcut degeaba. Bine, recâștigat primul de el, cum ar veni. Știi? După aia le întreb, că acum facem ca lumea. Deci se pui bine prima oară. Hă? De ciudă. Ai rădat. Asta e noapte, 2, 3, 1. Ba da. Du-te morți. Du-te morți, mă, tine sclav. Cum și-a prins de grupă, mă? Cică de la zero. Zic că nici măcar nu era unul la care îți dădea grupă. Da, ăla de la grupă. Bă, dăm și mie arma aia de două mâini, că mă supără unul. Da. Nu stai așa, prietene, tu dai în mine, a? Nu, stai așa că vedem noi acum cum se treaba. Bravo. Faci cinste cu dinte dacă e om de cuvânt.
Bă, numai mie mi s-a blocat înainte. Nu-mi zici că te-a bătut. Eu cred că e ceva cu netul în Valea Jiului. Bă, Alden ăsta e bun? Un fel de fapt, aveai 7-5 în mod normal. Nu, 10-5. Da. Da. Iar. Lasă caule că eu după asta îmi schimb itemele. Nu, nu mai bine le facem și noi ca restul lumii. Văd că cu ale noastre nu ține. Ți-o dat o pastârcă de critică. Da. Cu tine, că ai făcut maraton. Serios, de azi dată așa repede. Încă un spirit. Dar îți lungirea n-ai prins. Așa, la mine s-a fost bug vizual. De nația. Ce rău și eu așa de fel, vezi? Ăsta nu mă bate computer ăsta. Ba, mă bate, mă. Și ăsta mare. Uite, 5-0. Și acum mai mulți de Angelico, evident. Te jur că ar fi epic să ți fie. Ia, strigi și tu că e bine așa. Hai încă unul. Fă mă că Cale, de oricum nu ți-l dă. Știi. Alule, aici sunt ochii ninți. Păi nu prinzi încă. Și că asta. Ar trebui să-l prinzi. Alo. Da, mami. Alo. Da, mă sună și... Alo. Imediat discut.